Dai! Telefonul ia, bă! Bă, vezi ca telefoanele în plus, 16 milioane! Plecă, bă? Ce-i filmă? Dă-mă, bă! Ia un telefon! Lasă telefonul aici. Ok, i-am dat cu zoom. Nu, dă-mi mie că-l țin eu, ține aici, ține aici. Nu mă taci. Pune-l mai aici, nebune. Ascultă-mă pe mine, pune-l aici. Taci mă, iei. Stai că iarăși intră în mână. Putu-s morților, bă. Îl văd și pe ăla, bă. De ce? Păi de ce plecați? Îi filmez pe... Bă, dă-mă și pe mine. Nu, lasă mai târziu. De ce vă cheamă așa? Mai am 3 minute! Așa te vreau bere. Să fii dur! Antepenultima faza, penultimii pauză. Lasă-mă!